Farul lui Gikenhagi este noua campionă din Superliga și se pregătește pentru calificările de Champions League. Iar pe lângă această realizare, Hagi se mândrește și cu o academie care scoate jucători pe bandă rulantă. Jucători care debutează într-un campionat care totuși nu era prea obișnuit cu folosirea tinerilor. Însă care au fost oare cei mai tineri debutanți din istoria Superligii României? Legendarul Nicolae Dobrin este cel mai tânăr debutant din istoria Ligii 1, care a debutat la vârsta de 14 ani, 10 luni și 5 zile, în sezonul 61-62 pentru echipa Dinamo Pitești, actuala FC Argeș. Al doilea cel mai tânăr debutant este Alexandru Stoian, care a debutat chiar în sezonul trecut la vârsta de 14 ani, 10 luni și 13 zile pentru echipa campioană, Farul Constanța. Iar al treilea cel mai tânăr debutant este Alexandru Bota, care a debutat tot în sezonul trecut, la vârsta de 14 ani, 11 luni și 13 zile pentru echipa U Cluj.